Bună seara! Bună seara, doamnelor și domnilor! Bun venit la spectacolul Cântecele Românilor de pretutindeni! Mulțumim că sunteți aici în sală, alături de noi, și vrem să-i salutăm cu drag și pe toți cei care ne urmăresc în direct chiar acum pe TVR Iași, dar și online de oriunde din lume, pentru că așa se spune că aceste cântece ale românilor de pretutindeni ajung acolo unde trebuie, exact la sufletul celor cărora le este dor de casă. Și cu siguranță, prin muzica din această seară, dorul de casă se va mai potoli. Avem de mulțumit cuiva, în afară de cei care astăzi, cu sufletul, dar și cu truda lor, din Republica Moldova, din orașele Moldovei, din județele Moldovei, au venit alături de noi în această seară. Vă mulțumim! Organizatorul acestui spectacol este Primăria Municipiului Iași. Cu sprijinul TVR Iași, iată, el ajunge și în casele telespectatorilor noștri. Și ne bucurăm să fim împreună la acest aniversar și nu orice fel de sărbătoare este aceasta, pentru că mâine se împlinesc 158 de ani de la Unirea Principatelor Române. Le spunem la mulți ani tuturor românilor din România și de peste hotare. De fapt, e o dublă sărbătoare și în această seară ne face o mare plăcere că sunteți alături de noi la o altă aniversare, pentru că pe 25 ianuarie este ziua maestrului Bodgros. La mulți ani! La mulți ani, maestre! Ne aflăm în sala Teatrului Național Vasile Alexandrii. Nu cred că e o coincidență sau o întâmplare. Vasile Alexandrii este cel care a scris și Hora Unirii. Și iată că, așa cum suntem toți aici și împreună cu telespectatorii din fața micilor ecrane, cred că vom recrea o Hora Unirii care vorbește, de fapt, despre iubire față de folclor, față de tradiții adevărate și mai ales față de acest popor pe care ni-l vrem împreună, indiferent de Prut, de Carpați sau de alte bariere care pot exista câteodată. Împreună cu dumneavoastră vrem să facem în această seară o călătorie, să plecăm din Olt spre Bucovina noastră, din Ardeal spre Banat și împreună cu dumneavoastră, prin cântec, prin cultură, să adeverim această frumoasă unire. Și mă uit la această sală,
parcă n-aș putea să o cuprind cu ochii, dar e momentul să ne bucurăm că suntem împreună, că e liniște și că putem să-i spunem celui de lângă noi la mulți ani, frate române. Această călătorie, așa cum v-a spus Horia, se va întâmpla în această seară pe valurile muzicale ale Orchestrei Lăutarii de la Chișinău, condusă de maestru Nicolae Bodgros. Mulțumim pentru această seară, care cu siguranță va fi una încărcată de emoții, dar să știți că prietenia care îi leagă pe toți interpreții care vor urca pe scenă, prietenia care îi leagă pe maestru Nicolae Bodgros de toți cei care și-au dorit să cânte sub bagheta dumnealui, se va transfera cu drag și către dumneavoastră și starea de bine, cred, cu siguranță, că ne va cuprinde pe toți. Da, și e momentul să spunem Laura. Care Laura? Nu, supla și fermecătoarea mea colegă, așa cum s-au obișnuit colegii mei să o alint pe Laura. Prima invitată din această seară. Laura, eu am spus Laura. Așa, și mai cum? Laura Lavric. De ce iubim pe Laura Lavric? Ne întrebam noi înainte de a intra în scenă și nu e foarte greu să răspundem la această întrebare. Pentru că e veselă. Pentru că vă aduce zâmbete pe chipuri, indiferent de ceea ce se întâmplă în viețile dumneavoastră, pentru că îți vine să dansezi atunci când asculți muzica ei și pentru că... Pentru că e un om care, indiferent de vreme, de orice se întâmplă pe planeta aceasta, spune prezent și vrea să vadă cu publicul ei. Laura? Lavric! Da pașii, prinde-o brățușă, o strânge ca rigurița dulci. Sucevem ca care-i spașii, prinde-o padinui, da pașii, prinde-o brățușă, o strânge ca rigurița dulci. Nu ca dacă-i rede gură, dai frumoasă pe masură, îi frumoasă batojina, sucevem ca gospodină, mă! Sucedem ca draga stasă, pentru e te duci de-acasă. Îți e carușel cu boi și nu te mai uiți înapoi, măi. Sucedem ca draga stasă, pentru e te duci de-acasă. Îți e carușel cu boi și nu te mai uiți înapoi, măi. Îți faci casă și copii pentru ochișorii, măi. Te duci parcă ești neapun și nu te oprești din drum, șa. De când luna făcută frumos la frumos uită, urât la urât se trage, tu pasa pe tic să faci. De când luna făcută frumos la frumos uită, și tu pasă pe tic să faci. Dacă sacul este gros și urâtul vieți frumos, măi, mândra oței lângă tine, ia-i buzunarii plini, măi. Șa, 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 șa. Tragi nadejde, dar eu nu știu ce să-i spun ca să nu-l opresc din drum, măi. Stăpadea și mă pândește la mine, tragi nadejde, dar eu nu știu ce să-i spun ca să nu-l opresc din drum, măi. Poate-i poșă cu dreaptate și-o ia vie noroc și parte. Dacă nu-i și nu-i și nu-i, am act de coșocul lui, măi. Poate-i poșă cu dreaptate și-o ia de noroc și parte. Dacă nu-i și nu-i și nu-i, am aghi cu jocul lui, măi. Așa! Mulțumesc frumos! Mulțumesc, este o zi specială pentru toți românii. Dați-mi voie din toată inima să mă bucur
că în această seară sunt împreună în prag de unirea principatelor, suntem împreună într-un spectacol grandios, drept pentru care vreau să mulțumesc TVR Iași, vreau să mulțumesc primăriei Iași care s-au implicat la această întâlnire a noastră de suflet și nu în ultimul rând să mulțumim acestei faimoase orchestre lăutare cărora ne face plăcere să noi și cântăm, iar dumneavoastră să-i ascultați. Și dați-mi voie să-l pup, Lida, asta e situația, îl pup că-i ziua lui poi mâine. La mulți ani! Să ne trăiți mulți ani lângă cei dragi și lângă noi! Inimioară dragă, tu-o viață întreagă, doar ai adunat, măi, lacrimi ai vărsat. S-a dus vremea ca și bruma și-am iubit nu ca să-ți urmă. Inimioară dragă, tu-o viață întreagă, doar ai adunat, măi, lacrimi ai vărsat. Unii-o vrut să mă doboare, dar voi m-ați iubit mai tare. M-ați urcat pe o scară înaltă, care mulți o mai cată. Inimioară dragă, tu-o viață întreagă, doar ai adunat, măi, lacrimi ai vărsat. Sufletul te doare rău, măi, când dușmanul-i neamul tău, măi. Inimioară dragă, tu-o viață întreagă, doar ai adunat, măi, lacrimi ai vărsat. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc din toată inima! Dumneavoastră sunteți cei alături de sufletul meu, mulțumesc! Mulțumesc! Mulțumim frumos! Dumneavoastră sunteți alături de sufletul meu și când sunt bucuroasă și când sunt necăjită, de aceea eu vă mulțumesc și vă iubesc și consider că dumneavoastră, publicul meu, este familia mea cea mare și dragă. Dumneavoastră m-ați făcut ceea ce sunt, mi-ați făcut o viață frumoasă să colind lumea, să mă bucur de tot ce are țara asta frumos în fapt și în suflet. Iar dacă pot să vă răsplătesc cu dragostea și respectul care vă port, mă declar o femeie fericită. Și vă mulțumesc pentru că m-ați primit cu atâta dragoste să stau alături de dumneavoastră în Iași. Vă mulțumesc! Mulțumesc! S-o dat o
lăsară, că Gheorghiță se lăsară. Joa le sată de sată, frumoasă și de bogată, că-i destul la statul ei, și draguțul la femei, să și râd cu lumea, dar nu s-a cântat minunea. Și truștim, și ne să facă galuște, și friptură la cutore, și fanfara de humore, fata joi de gospodari, și jinul de la cotnari, racheu de radăuțe, și truște de fratăuțe, ui, ui, și iar eu tare îmi mai place acum, pregătesc un gat cu bani ca să-mi cânte la utari, mă! Lume multă o venită, ranirea s-a s-o pregătită, roche albă și șercuț, și-o uita de-a e drăguț. Mirile-i frumos ca bradul, ca el nu mai este altul, ca și bradul din pe munte, după el o pluje multe. Nanașuca și frumoasă, poftește lumea la masă. Nanașu-o-n gospodară, pune și nu în pahar. Cu toată lumea simtește, și lată și mulțumește. Iu-iu-iu și iar iu tare îmi mai place amu. Pregătesc punga cu bani ca să-mi cânte la utari. Nanașu-o-n gospodar, pune și nu în pahar. Așa nu te nu-ți vine, numai însu și amă. Vă mulțumesc! La mulți ani România, la mulți ani români, la mulți ani Bodgros și Lăutare. Mulțumesc, vă pup și vă iubesc! Vă mulțumesc! Aniversarea pe care aici împreună o vom duce la bun sfârșit, aniversarea maestrului Nicolae Bodgros, dar și aniversarea României, să spunem astfel, la 158 de ani de la Unirea Principatelor Române, se va face alături de personalități care au marcat, dacă vreți, istoria folclorului nostru. Și pentru că sunt nume importante pe afiș și pentru că mulți dintre artiștii pe care îi iubiți de peste tot din țară vor veni aici pe scena Teatrului Național din Iași, trebuie să știți că maestrul Nicolae Bodgros întotdeauna a fost alături de ei, de numele mari, dar a fost de fiecare dată și alături de noile nume, de tinerii care au dorit să facă un pas în folclorul românesc. Pentru că Dragostea n-are hotare este titlul unui proiect pe care îl știu că îl îndrăgești tare mult și care vine de acolo, de la Chișinău. Vreau să-l invit acum în scenă pe Nicu Mâță, un tânăr care vine din Republica Moldova și care se simte ca acasă și în România și mai ales aici la Iași, care împreună cu trei fete minunate vă va cânta într-un mod special. Alături de Nicu Mâță vor urca pe scenă Stana Stepănescu, o bănățeancă frumoasă care nu se vede niciodată făcând altceva decât să cânte, olteanca Beatriz Bândoiu și din zona Codrului, ardeleanca Georgiana Marina. Dragostea n-are hotare! Peste țară, când treci lună peste prut, măi, ți-o-i dat dorul împrumut. Să-l pui mândrei la pieptuți, dorule, în Ardeal peste cei muți, dorule. Să-l pui mândrei la pieptuți, dorule, în Ardeal peste cei mulți, dorule. Nu te frânge, bădișor,
Perfect.
înțeles. Noaptea cu dor mă învelesc, gândul mi-e la gura ta și somnul nu mă mai am. Ceara pe lumânare, ca roua în zori la soare, eu duc boala pe picioare, păi la cui în brațele tale. Și obrăjorii, cu mult drag să te privesc, să înțelegi că te iubesc, măi. Eu să-ți desmierd ochișorii, gura dulce și obrăjorii, cu mult drag să te privesc, să înțelegi că te iubesc. Și mă întrebam prin ce minune cântă oamenii pe lume. Zi, zi! Când o leacă m-am lălățat, mă, mi-o zis muzicați din sat, mă, că-i frumos să asculta, mă. Dar ușor nu i-a cântat, măi. Nu m-a ținit ochioară, îi destul o steneală. Și până o fac să sune bine, trebuie să o chinui ani de zile. Zui, zi, opt-șa-șa! Lăutare, frățioare, tu ești o mare sub soare. Tu îți da faci cărare la suflet la oricare. Tu îți cânti cântecul tău, cel mai bun pe Dumnezeu, cel mai bun pe Dumnezeu. Lăutar sufletul meu, zi, zi, hop, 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 hop. Leac mai bun în veci nu este, ca trompeta când oinește. Și-ți faci ziua mai frumoasă, cu vioara împărăteasă. Și apoi cel
Maestre, noi numai atât am vrea să vă mai spunem. La mulți ani! Și multă sănătate! Thank you.
Thank you.